Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Am obosit și mi-am luat o vacanță de o săptămână, așa că astăzi ne aflăm la Predeal. La Predeal pe Cioplea, într-o casă interbelică, foarte modestă, dar foarte cozy, să-i spunem așa. Ce poveste vreau să vă spun azi? Ați auzit de Gary Shalom? Nu, bănuiesc că nu. În 2014, toți cei care se ocupau de securitatea băncii, cele mai mari bănci din lume, JP Morgan, s-au hotărât la un moment dat să ancheteze anumite introversiuni în sistemul informatic. Și au descoperit că exista un script scris în baza de date a lui JP Morgan care ar fi putut produce pagube. Și când au vrut să meargă mai departe, s-au trezit cu cineva care le-a luat în câteva minute toate datele. Toate datele fără să facă nimic rău. Respectiv 83 de milioane de clienți cu nume, prenume, adresă, ordine, conturi bancare, transferuri, tot. Practic, toată bucătăria internă a lui JP Morgan a fost transferată nu se știe unde. Și nu s-a știut unde aproape un an jumate. Pentru că alerta FBI-ului, a CIA-ului și așa mai departe s-a creat un task force pentru a-l prinde pe hackerul care a reușit să intre în baza de date a lui JP Morgan fără să fure nici măcar un cent, fără să distrugă nimic, fără să afecteze bunul mers al băncii cu nimic. Doar și-a luat informația. S-a dovedit, după un an jumate, că în spatele acestui atac de hackerul genial care era în spatele nebuniei, se numea Gary Shalom. Gary Shalom se naște în anii 80, undeva în Georgia, la Tbilisi, și este fiul unui viitor deputat georgian. Taică-su, Shota Salelashvili, pentru că și pe Gary îl chema Gary Salelashvili, era o familie respectabilă din Georgia care milita contra comunismului și care, după căderea Uniunii Sovietice, evident, l-a susținut pe Shevardnadze. Acum, ce se întâmplă? Odată ce comunismul a căzut, la 15 ani, Gary Shalom ajunge în Israel, împreună cu tatălui. Acum tatălui, fiind politician și având relații în Israel, îi prezintă o droaie de lume. Oameni de afaceri israelieni, ruși care au emigrat sau care s-au refugiat în Israel după ce au abandonat Uniunea Sovietică și așa mai departe. O lume pestriță. În lumea asta pestriță, Gary descoperă că cea mai mare problemă este transfer banii dintr-un cont în altul, fără să lași urme. Și astfel încât banca care primește banii să-i considere curați. Vedeți, în lume, la ora actuală, există procesatori de plăți, cum e Stripe, și eu îl folosesc. Știți foarte bine că prin Stripe plătiți toate cursurile, toate abonamentele la Celindra CoinSRL. Tot prin Stripe ați cumpărat și acțiunile la Celindra SA Elveția. Și acest Stripe, care este unul din cei mai mari procesatori de cărți de credit, la un moment dat, când au cel mai mic dubiu, au avut și cu mine, cu firma elvețiană, crezând că vând acțiuni sau cine știe ce fac ilegal, îți blochează conturile. Și eu am avut 60.000 de euro blocați timp de 6 luni. Timp în care a trebuit să dau documente, să răspund la întrebări și așa mai departe. După aia știți foarte bine că și Revolut și Wise, deși sunt bănci online, și atenție, bănci online care la început și-au luat o licență în Lituania. De ce Lituania? O să vedem imediat. Aceste transferuri trebuie justificate. Și nu poți să trimiți de la unul la altul sume de 40.000, 50.000 de euro fără să justifici.
Acum Jerry înțelege lucrul ăsta și după ce înțelege lucrul ăsta, încearcă să vadă cum ar putea să facă niște transferuri bancare, astfel încât nimeni să nu poată să ia urma. Încetul cu încetul scrie niște scripturi mai mici, ajunge la un moment dat să falsifice niște clicuri. Știți foarte bine că mulți agenți de publicitate sunt plătiți în funcție de câte clicuri merg pe pagina respectivă. Inventează sute de mii de conturi, dă foarte multe clicuri, astfel încât deja la 15 ani reușește să facă bani ceva la modul 10.000 de euro pe lună. Pentru un puș de 15 ani este extraordinar. Și asta totul relativ, între ghilimele, legal. Încetul cu încetul înțelege sistemul bancar. Acum trebuie să vi-l explic și vouă. Sistemul bancar are o zonă verde. Zona verde unde nu prea poți să trimiți bani într-o parte în alta fără niște verificări destul de profunde. În sistemul ăsta intră Statele Unite, Canada, țările Uniunii Europene, dar nu chiar toate, o să vedeți de ce, țările unde controlul și reglementările băncii centrale sunt foarte stricte. După care există așa zisa zonă gri. Zona gri care conține și Lituania și Cipru, mai ales Malta. Este o zonă unde ești în Uniunea Europeană, deschizi un cont bancar, poți să vinzi niște criptomonede, dar verificările sunt mult mai permisive. Și dacă sunt mai permisive, reușești să faci anumite transferuri pe care în zona verde nu le poți face. Problema mare e că în momentul în care tu trimiți din zona gri în zona verde, băncile au imediat un warning. Warning înseamnă au sosit 50.000, 100.000 dintr-o țară în alta. La un moment dat trebuie să știți că deși eram în Uniunea Europeană și România, Bulgaria, Cehia, Polonia făceau parte tot din zona gri. Acum au mai rămas doar Estonia, Lituania, Malta și Cipru. Luxemburgul a trebuit să respecte reglementările Băncii Centrale Europene. După care există zona neagră, care e cuprinsă din Belize, paradise fiscale, Panama, insulele Cayman și așa mai departe. De acolo, dacă vin banii, ei sunt imediat trimiși înapoi. Dubaiul face parte din zona neagră. În momentul în care trimiți bani din Dubai 100.000 de euro în Elveția, trebuie să justifici exact de unde i-ai, cum i-ai obținut, cine e adevăratul proprietar economic al acestor fonduri și așa mai departe. La fel cu societățile. Societățile în lumea verde trebuie să aibă clar în spate un beneficiar, ultimul beneficiar economic. Pentru că dacă avem o societate și societatea aia are acționari alte societăți care la rândul lor au alte societăți, ei îți vor cere acționariatul până când vor afla cine e în spate la tot montajul financiar. Și pentru a evita lucrurile astea, Jerry începe să deschidă diverse firme, atât în zona neagră, cât și în zona gri, cât și în zona verde. Dar firmele astea sunt niște cutii goale. Sunt niște cutii goale cu niște nume care există, pe numele unor persoane fizice care există, cu acționariat care există, dar fără să facă niciun fel de activitate economică. După care începe să inventeze tot felul de contracte, vânzări de licență, consultații și așa mai departe. Și după ce își creează toată această structură, începe să facă transferuri bancare. Face primul transfer bancar din zona gri în zona verde și merge. 10.000, 50.000, 100.000. După aia, din zona verde, e foarte ușor să-i transferi în zona neagră. Mai greu e să-i aduci înapoi. Face tot felul de teste și reușește, fiind și un geniu al informaticii, să creeze o rețea astfel încât să poată
transfera bani ilegali, murdari, din Belize, trecând până în zona gri și apoi până în zona verde, astfel încât când ajung în zona verde, acești bani să fie perfect curați și pe care poți să-i folosești. Pentru că sunt foarte mulți bani negri în lumea asta, problema e ce faci cu ei, cum îi investești. Nu poți deschizi nici col la bursă cu banii aia, nu poți nici să-ți cumperi o casă la Brașov sau la București, nu poți să-ți cumperi o casă la Paris. Trebuie să ai bani într-o bancă a țării respective și ei să fie considerați de către bancă și de către autoritățile fiscale curați, ca investiții străine, directe. Și el reușește să păcălească tot acest sistem financiar. Cum? Intră și clonează tot sistemul SEPA. SEPA e un sistem de plăți între bănci. A fost făcut de Uniunea Europeană, știți foarte bine, într-o secundă banii poate să ajungă din România în Luxemburg, din Luxemburg în Spania și așa mai departe. Atâta timp cât vin între firme care au mai făcut transferuri și care au relații, băncile nu se sesizează și nu există warning. În momentul în care apar transferuri ciudate, băncile declanșează semnalul de alarmă și ești luat la întrebări. El reușește să nu fie luat la întrebări de nimeni. Și în momentul în care vede că poate să facă aceste transferuri, îi vine ideea cum ar putea să și folosească, să monetizeze acest sistem pe care l-a pus la punct. La început nu a plimbat decât banii lui, care oricum nu erau curați, că erau obținuți din chestiile cu agențiile de publicitate și cu clicurile. Și încetul cu încetul, Jerry garantează unor clienți mari, importanți, din lumea gri și lumea neagră, transferuri din Panama la Paris sau din Panama la Berlin sau din Panama la New York de milioane de dolari în 48 de ore. Banii făcând dintr-un punct A într-un punct B, uneori 200 de tranzacții. Să fac 200 de tranzacții și să plimbă dintr-o societate în alta sume diferite și totul face un computer. Tot acest soft pe care l-a creat cap-coadă Jerry, un puști, în anii 2000, funcționează. Și începe să ceară 5%. 5% din transfer. Evident, toți escobarii, mafioții, oameni politicieni care fură bani ar vrea să aibă banii curați într-o bancă occidentală. Și prin Jerry reușesc. Nimeni nu-l prinde, totul bine și frumos. Dar încetul cu încetul intră în ceea ce se numește dark web, unde cunoaște alte persoane, printre care alți izraelieni, la fel de deștepți și la fel de pricepuți ca și el. Unul dintre ei, Andrei Turin. Andrei Turin este un izraelian foarte bun care reușea să intre în baza de date a băncilor. Și intră în baza de date a băncilor, îl contactează Jerry, o să spuneți cum. Între acești oameni, toate mesajele vin criptate. Criptate la modul la care, în momentul în care s-a făcut procesul lui Jerry și ancheta a analizat cum s-a produs tot acest sistem, s-a descoperit că cei doi foloseau un mod de criptare pe care îl folosesc serviciile secrete, Mossadul, CIA-ul și așa mai departe. Oamenii reușiseră să cloneze inclusiv codurile și criptarea serviciilor secrete. Adică în momentul în care Ambasada Statelor Unite de la Moscova trimite un mesaj la un e-mail la Washington, vă dați seama că nu îl trimite pur și simplu ca noi și scrie președintele lui Trump, știți, astăzi am fost și am aflat nu știu ce despre Putin. Totul e criptat, astfel încât chiar dacă interceptezi să nu poți decodifica. Băieții ăștia aveau inclusiv softurile pentru a decripta mesaje ale ambasadelor, ale serviciilor secrete. Și încetul cu încetul intră în diverse baze de date ale unor mari bănci, fonduri de investiție și acolo descoperă niște clienți
pe care voi îi numiți cei care jucați la bursă balene. Aceste balene sunt clienți care cumpără într-un ordin 100 de milioane de dolari o acțiune. Cum o cumpără? Vorbesc cu brokerul, cu curtierul, curtierul face un plan și nu poate să cumpere 100 de milioane dintr-o acțiune, dacă nu e Apple sau Nvidia, așa în 2 ore, pentru că ar duce prețul 15% în sus. Dar cumpără în timp. Dacă tu știi exact planul unui broker și ce are el de făcut, e foarte ușor să cumperi și tu o sumă din acele acțiuni și în momentul în care prețul crește și în momentul în care se află, de exemplu, că Warren Buffett a cumpărat nu știu ce acțiune sau a vândut Apple, să-ți închizi poziția. E și încetul cu încetul reușește să intre la Bridgewater. Ăsta e un fond de investiții care are niște clienți foarte, foarte mari. Adică cel mai mic client are 5 milioane. Și acei clienți au niște semnale date tot de brokeri. De tipul, hai să ne apucăm să investim în cutare acțiune pentru că, vezi, domne, ar avea de câștigat, scoate un produs nou, scoate un medicament nou și așa mai departe. Nu intrăm în detalii. Și el reușea să scoată 10-15% pe săptămână, fără să exagereze, băgând câteva milioane acolo unde știa că alții vor cumpăra de sute de milioane. Și a mers. Și a continuat să-i meargă. Până într-o seară, la ora 2:30 noaptea, când prietenul lui Andrei Turin îi spune: am intrat în baza de date de la JP Morgan. În acest moment, Jerry preia de la Andrei toate datele, intră înăuntru și pune mâna pe 83 de milioane de conturi. JP Morgan are 83 de milioane de clienți în toate țările lumii și are în gestiune înseamnă banii clienților cu care clienții fac ce vor, plus banii pe care îi gestionează, o sumă de 4 trilioane de dolari. Vă dați seama cât de important este să știi exact ce fac marii clienți al lui JP Morgan sau ce sfaturi dau anumiți analiști de la JP Morgan marilor clienți. Și astfel, Jerry Shalon descoperă e-mail-urile prin care se făcea ceea ce se numește inside trading, în care era convins un client ăsta de tip balenă să investească într-o anumită acțiune. Și se gândește de ce să nu manipuleze el piața. Dar cum nu poți manipula o acțiune care are capitalizare bursieră 3 trilioane ca Apple sau Nvidia, pentru că și dacă ai avea 600 de miliarde al lui Warren Buffett și le-ai băgat pe toate într-o acțiune, mai mult de 5% nu o duci în sus, Jerry se concentrează asupra firmelor mici, cu capitalizare de 500 de milioane, 1 miliard, 1 miliard jumate, maxim 2 miliarde. Acele societăți mici care fac parte din Russell 2000. Și zice, ce ar fi să le manipulăm? Acum trebuie să-și găsească un sistem și mai bun și începe să plătească cu 2.000-3.000 de euro diversi oameni de pe dark web care să deschidă niște conturi bursiere la diversi brokeri din toată lumea. Multe, foarte multe, mii de conturi. Oamenii respectivi primesc banii, pun banii acolo, îi dau parola lui Jerry și Jerry poate să facă tranzacții bursiere în numele lui XYZ. După care, așa cum ați înțeles, nu avea niciun fel de problemă ca banii câștigați să-i ducă toți în același loc. Și începe și manipulează anumite acțiuni, trimițând mail-uri la aceste balene. Întâi cumpără, să zicem, de 2, 3, 4, 5 milioane de dolari o acțiune, după care trimite mail-uri, ca și cum ar fi venit de la JP Morgan, la diverse balene, convingându-i, exact în același stil, să cumpere acea acțiune. Ăștia se apucă să cumpere, acțiunile cresc, el le vinde mult înainte ca ele să atingă maximul să spargă bula. După o lună, 2, 3 acțiunile să prăbușesc la loc pentru că zvonurile sunt false, ba dă zvonuri că e nu știu ce firmă de biotehnologie a inventat nu știu ce produs, ba o firmă de farmaceutice care scoate un super medicament cu cancerul
Și lumea crede, cumpără, pierde niște bani, dar Jerry câștigă foarte mult. Și ajunge într-un an de zile să câștige suma de 300 de milioane de dolari. Așa spune el. Sau așa a spus la anchetă. Pentru că unii, gurile rele, spun că a depășit miliardul. Oricum, în ritmul ăsta, în maxim un an de zile, era multimiliardar. Nimeni nu i-a luat locul și nici cei care își deschideau acele conturi nu puteau să-l trădeze pentru că nu știau cine e în spatele mesajelor pe care le primeau. Nimeni nu putea să afle, în afară de Andrei Turin, Jerry Salon și mai exista un nene, Ziv Orenstein. Ziv Orenstein era, cum ar veni, șeful la back office. El crea firme, el făcea acele contracte false, identități false, astfel încât după ce banii erau câștigați în bursă cinstit, sau mă rog, cinstit prin manipularea prețului acțiunilor, să poată fi trimiși dintr-o parte în alta și să adune curați frumoși în bănci occidentale. Ceea ce s-a întâmplat. Acum trebuie să știți încă un lucru. Să nu credeți că ținea banii în bănci. Nu, îi ținea în criptomonezi. Între ei se plăteau moneda Monero, care este singura monedă să pare, după ce a declarat Jerry, unde nimeni nu poate să-ți ia urmă. Dacă la Ethereum, Bitcoin, Solana, până la urmă se poate afla din ce wallet s-a dus în ce wallet și așa mai departe, la Monero se pare că ar fi mult mai greu. Nu sunt un specialist în ceea ce tranzacțiile cu moneda Monero, dar se pare că atât Andrei Turin, cât și Ziv Orenstein, cât și Jerry Salon au folosit-o pentru a se plăti între ei și pentru a ascunde banii investiți. La un moment dat s-a făcut un task force. Vă dați seama, un task force unde era Departamentul de Justiție, Security Exchange Commission, CIA-ul, FBI-ul și așa mai departe. Și pentru că cineva a făcut o greșeală, Jerry a fost prins. A fost prins pentru că Andrei Turin, care se afla în acel moment la Tbilisi, în Georgia, Interpolul îi sparge ușa, îl găsește acolo, el îl recunoaște, nu se opune, la fel e săltat și Jerry, nu se opune nici el. Ba mai mult, statul israelian îi extradează atât pe Jerry Salon, cât și pe Andrei Turin, cât și pe Ziv Orenstein în Statele Unite. Jerry inițial nu colaborează, după o zi pledează vinovat, intră într-o colaborare, plătește 400 de milioane. Cum a plătit 400 de milioane dacă el a câștigat 300, nu pot să vă spun. Nu știm nici dacă i-a plătit pe toți. Cel mai important e că banii ăștia s-au dus la bugetul american, pentru că a fost un deal cu Departamentul de Justiție. Nu e că vreun client care s-a apucat să cumpere acțiunile și a ridicat prețul și a pierdut după aia că prețul s-a prăbușit, primește vreo despăgubire. Nici o bancă nu primește nicio despăgubire. Mai mult, din acest moment, povestea devine foarte, foarte alunecoasă. Respectiv, Andrei Turin primește o condamnare de 12 ani, dar nu figurează în acest moment în nicio închisoare din America. Jerry primește o condamnare și și-o petrece la domiciliu într-un luxos apartament din Manhattan, după care este lăsat în 2021, conform spuselor tatălui lui, care este la al 9-lea mandat de deputat în Georgia. Sarelashvili spune că fiul lui a fost repatriat în Israel. Ideea e următoarea. Jerry acum se află în Israel. Nu știm dacă nu cumva tocmai face un transfer sau plimbă niște bani în timp ce noi înregistrăm acest clip video. Andrei Turin nu se știe unde se afle, Ziv Orenstein la fel, nu se știe dacă a fost condamnat, câți ani și unde se află. Toți au colaborat cu americanii, toți au colaborat și cu evreii. Evreii au adus înapoi din Statele Unite în Israel și stau bine mersi
sau nu stau bine mersi pentru că nimeni nu mai are niciun fel de informație, singura informație vine de la tatăl lui Jerry, care spune că fiul lui s-a reîntors la Tel Aviv. Acest lucru ne dovedește că un puș de 15 ani a putut să intre în marele sistem al transferurilor bancare, în SEPA. Și pe semne ar fi intrat și în SWIFT, nu numai în SEPA. Ideea e că dacă cineva poate să controleze acest sistem, ne punem problema cât de cinstite mai sunt tranzacțiile în ziua de azi. Și ce ar putea unul ca Jerry să facă dacă ar fi dorit să distrugă omenirea? Gândiți-vă că puteau să primească toți niște mesaje prin care să vândă acțiunile la orice preț pentru că s-ar fi prevăzut nu știu ce criză. Și atunci ne punem iar problema dacă sistemul nostru financiar e sigur. Cât de sigur e? Și după ce am trăit în 2008, mare ne-ar fi nouă uimirea ca și bula asta să se spargă în același mod abrupt și prăpăstios ca și bula din 2008. Iar Jerry, nu știu dacă este un whistleblower, un alertator de alertă, de ce vreți voi, adică un om care a spus, iată, sistemul e... Pentru că el până la urmă a făcut niște bani, transferând niște acțiuni, transferând, jucând la bursă și influențând piața. Ceea ce fac marile bănci, din ceea ce ne spune Jerry zi de zi. Numai că ele nu sunt pedepsite. Pe ele nu le anchetează FBI-ul. În momentul în care un puștiulică, 30 de ani cât avea, începe să facă tranzacții mereu câștigătoare în bursă, pe sute de mii de nume și să le transfere și să scape nepedepsit, e o problemă. Și dacă e o problemă, ar trebui ca cineva să-l întrebe de ce mai există aceste zone gri. Pentru că Jerry n-ar fi făcut nimic dacă exista doar zona neagră și zona verde. Și nici în zona verde reglementată. Dar intenționat, Uniunea Europeană îi lasă pe lituanieni, estonieni, ciprioți și maltezi să rămână în zona gri. Și astfel, foarte mulți dintre politicienii care fură bani au conturi în această parte. Mai mult chiar, vedem că toate băncile online, care acum apar respectabile și au și IBAN românesc, și IBAN franțuzesc, și IBAN elvețian, încep undeva în Lituania. Toate platformele de criptomonede încep undeva în Lituania. Ba și eu va trebui cu Celindra să-mi instalez platforma în Lituania, pentru că celelalte țări, din lipsa reglementărilor, inclusiv Elveția, nedorind să reglementeze progresul și să-și bată capul, îți răspund negativ. Nu se poate. Și când vrei să inventezi ceva și nu se poate, te duci acolo unde se poate. Dar acolo unde se poate să duc nu numai oamenii care vor să ducă lumea financiară, criptomonedele mai sus, să fie transparență, să fie corectitudine, să nu mai spălăm bani, să nu mai facem falsuri și așa mai departe. Acolo apar și oameni geniali, cum a fost Jerry și Alon, care pot să ducă cu inteligența lor în altă direcție decât cea a progresului. Și ne întrebăm după aia de ce lumea își dorește cash-ul. Ar fi bine să nu mai avem cash, pentru că ar fi bine ca în acel moment toată lumea să-și plătească taxele și impozitele și neexistând cash să nu poată să facă evaziune fiscală. Dar unul ca Jerry ne arată că se poate mult mai mult decât o simplă spălare de bani și o evaziune fiscală. Share, like, subscribe și cât mai stau aici la odihnă, pentru că aveam nevoie de odihnă, ajunsese să dorm 3 ore pe noapte, o să vă țin la curent cu noi povești de la Predeal. Toate bune!